Salutare lume și bine am găsit la un nou tutorial, la primul tutorial de pe canal. Astăzi am să vă învăț cum să aveți mai multe FPS-uri pe Minecraft. Deci am să fac aici un profil nou. O să-l punem test și o să punem fără Optifine. Deci așa o să primiți la început când îl faceți în... nu știu de ce nu l-am salvat. Așa o să vă apară când faceți pentru prima oară un... ok. Și să intrăm. Am să vă arăt, o să vă boostez FPS-urile cu 200, 100, ceva de genul, depinde de calculator și da, știu că mulți dintre voi probabil nu aveți un calculator atât de bun, nici eu nu am, dar poate alții aveți monstru, nu știu. Depinde de fiecare, stați puțin să trag imediat imaginea, așa. Deci o să facem, să șterg astea. Dăm o lume nouă, intrăm pe survival și dăm create. Dați ce greu se mișcă. Să-l și fac mai mare. Se mișcă foarte greu. Nici chunk-urile nu se încarcă. Deci uitați câte FPS-uri avem. 12. Și stați puțin să dau setările la maximum, cum le primești. Fast. Asta pe 16. Clouds on. Asta așa. Particule all. Și multe alte mecanisme. Deci uitați câte FPS-uri am. 17. De fapt așa sunt în mod normal. 16. Deci da, foarte rău, foarte rău. Uitați, îmi dă deja not responding. Nu e bine. Uitați puțin. Așa, dăm quit game. Și acum am să vă învăț cum să creșteți FPS-urile, pornim din nou Minecraft Launcher. Ok, o să dureze puțin, adică undeva la 6 minute va fi acest episod și vreau să spun că la 20 de like-uri am să fac un tutorial cum să vă creșteți FPS-urile și pe CSGO. Și acum o să dăm aici edit. Deci, o să vedeți chestiile astea, aici. Și aici unde scrie 1G înseamnă cât gigabytes alocați voi jocului. Eu o să pun 4 și asta voi puteți să ștergeți dacă chiar vreți. Dar e oricum. Și stați, mai dăm puțin edit. Și o să vă instalați Optifine, bănuiesc că toată lumea știe. Și o să selectați. Depinde ce vreți să jucați voi. Puteți 1.8, 1.9, de fapt 1.8, depinde. Eu joc pe 1.8 simplu, fără alte chestii. Deci stați să dăm play acum. Să vedeți cam câte frame-uri, o să vă arăt niște setări corespunzătoare. Și pentru cei care vor să facă design pe Minecraft, vă aș recomanda să jucați pe flat pentru mai multe FPS-uri. Okay. Așa să trag imaginea. Ok. Deci dăm single player, creăm o nouă mapă și mai dăm și super flat. Ca să vedeți diferențele, cât de repede se încarcă asta și cât de repede s-a încărcat cealaltă. Dați o diferență și chunk-urile se încarcă. Dar totuși aveam încă de-abia 50 de frame-uri. E decent, dar nu prea. Ok, nu știu de ce sunt astea așa. Mereu când intru. Deci așa o să primiți de fapt setările. Și am să vă arăt acum câte FPS-uri de fapt avem. 46. Nu-i bun. Acum, băi, intrăm. Să setăm asta pe la 4. Eu de obicei joc 8.
O să punem fast. Asta off. Asta off. Brightness-ul nu contează atât de mult. Astea off. Fog-ul off. La animation, particulele decreased. Animațiile am fost. Aici ok. Stați puțin. Așa, pe 1, asta îl păstrați. Nu știu de ce a fost de atâtea ori. Off. Fast rending-ul. Și dăm done. Apropo, și puneți-vă focul cât mai mic. Asta vă va ajuta de asemenea. Și acum să ne vedem rezultatul. Rezultatul final. Stați. Așteptați. Cred că am... și ăsta îl puneți pe unlimited. Da. Stai să închidem. Și acum ne uităm spre cer. 140, 150. Sunt multe alte setări pe care le puteți să le faceți. Sunt puține dintre ele astea. Cu Tiny, de exemplu, avem mult mai multe. Și sunt o grămadă de chestii cu care faci. De exemplu, acum filmez, dar în mod normal cu toate setările astea eu ar trebui să am undeva la 300 de frame-uri. Cel puțin. Și astea puteți să le dați off. Apropo, și astea. Și asta pe off. Și o să vedea puțin not responding. Pentru că așa este, practic schimbați tot. Și dăm done. Și vedem aici mult mai multe frame-uri. Totuși nu e mult, adică creștem cu vreo... Dar să vedem rezultatul final cu setările mele. Cum le folosesc când joc. Să-l punem pe on. Rezultatul meu. Am 117 FPS-uri. 135. Depinde. Dar eu zic că e ok. Dar cred că am mai evitat eu ceva pe aici. Oricum le-am. O să vă arăt imediat și în varianta finală. Nu mai știu exact cum le-am pus. De fapt, da, am cam puține. Probabil am ratat ceva. Păi da, hai să vă arăt și setările mele finale. Yes. Deci eu zic că vă ajută, nu e foarte mult, dar totuși dacă vreți să vă apucați de YouTube sau ceva de genul, e mult mai bine. Ok. Așteptăm să se încarce. Tragem asta aici. Și asta este profilul meu. Deci 4 GB. Și apropo, puteți să faceți asta, de exemplu, 1280, cred că era pe 720. Da? Și dați save. Cu snapshot, dați play. Puteți pentru multe frame-uri să jucați pe 1.6 sau pe... Dar eu zic că nu are rost. Am să vă arăt cum arată Minecraft-ul în 1720p. Așa. Să trag în față. Deci așa arată. Puteți să-l faceți cum vreți voi, puteți să-i dați mărimea normală, adică nu contează asta. Practic nu e pe 1080p,
este pe 720 și mai intrăm o dată. Nu știu care dintre ele ar trebui să fie flat-ul. Cred că asta. Așa. Se încarcă. Ok. Deci cam astea sunt setările mele. Ups, nu știu ce am mai pus. Așa. Animation, astea trebuie să le am pe minimum. Și performance astea. Others astea. Și details astea. Sincer, copacii nu sunt egali, dar mă rog. Și am, ziceam așa, puține frame-uri. Și mai vreau să vă spun o chestie. Uitați-vă diferența. Aici este 118 și dacă noi luăm și facem așa, să vă crească FPS-urile, pentru că nu trebuie să mai încărcați atâția pixeli. E ciudat să joci așa. Și da, nu e foarte mult acum și filmez, dar, după cum am spus, am undeva la 300 de frame-uri. Când stau afecat, de exemplu, am stat afecat puțin pe Hypixel și am undeva la 300 de frame-uri. N-am mult, adică nu am multe. N-am un PC atât de bun, deci da. Depinde, cu 4 GB la unii o să vă funcționeze mai rău decât cu 2 GB, să zic așa. Sau cu 3, depinde de calculator. V-am spus că dacă aveți 4 GB de RAM, vă recomand 3 să folosiți sau 4, cel mult. Da, deci cam atât a fost și cu episodul acesta. Nu uitați, la 400 de like-uri, la 20 de like-uri o să fac un tutorial cum să aveți mai multe FPS-uri și pe Counter-Strike și poate pe alte jocuri. Nu știu. Na, deci să aveți succes și ne vedem data viitoare. Sper să vă meargă, sincer, că e posibil să nu vă îmbunătățească. Am să fac, nu știu, cred că am să fac un screenshot cu câte FPS-uri și pun ca și thumbnail la FPS-urile mele maxime, dar mă rog, după ce vreți filmarea. Da, deci cam atât a fost și cu episodul acesta. Eu am fost Eddie și voi, dacă apreciați această serie, nu uitați să apăsați cel mic butonul de like. Și da, aștept cele 20 de like-uri pentru episodul viitor. Ciao, ciao!